Eu nu știu Gabi, deci astăzi am să-l învingem pe Titan alături de fratele meu. Poppy. Se numește mă de fapt. Mă de Poppy. Uite, eu am reușit să bat Bush pe Lynx și pe samuraiul ăsta. Da, Song. Și eu am reușit să bat pe Widow, Wasp, Butcher, eu zic bucătarul și Hermit. Și ăsta o să fie al treilea boss, Titan. Eu am bătut-o și pe Mai, el nu putea să o bate. Și trebuia să fie rândul meu, deci. Haideți. N-arată că e mare în poză. Da. Dar cum e, cum stă. Eu l-am numit o dată pe Titan, dar pe alt telefon, dar nu am reușit să iau arma, că l-am șters. Din 2005 a fost, din greșeală l-am șters. Și din 2015 l-am învins. Stai, bă, are scut, bă. Gata. Mam, mi-a spart capul. N-ai făcut o alegere. What? Nici nu l-a durut pe ăsta. Cap de metal. Stai un. Mamă, e piua. E piua. E piua. Mă, nu înțeles că e piua? Dar asta îți pe mijloc. Păi ăsta n-are oasă. Dar trebuie cu arma aia, Gabi, să-i dai. Că toți îi dădeau cu arma aia. Nu, că stai că ești. Nu. Dacă pierzi sau nu pierzi. Așa. Mamă. Așa. Mamă. Bă. Mamă, m-a luat din urmă. Nu arată ca și în animație în poză. Aici în poză arată diferit și în animație arată tot diferit. Mă, what? Mă, ești nebun la arată că a făcut un punct. Păi cum a făcut un punct? Păi da, m-a învins. Unde-i copacul vieții când ai nevoie? Și fix am nevoie de copacul. Și gata, mi-a spart cap. Hai aici, bă. Trebuie cu arma aia, bă, că mă ți-o nevoie. Da. Am popit. Am popit. Unde? Mamă, dă cam puțin de mici, dar nu știu cum. Asta e. Da, asta un pic. Văd că alții îl înving cu haina asta și masca aceasta. Și cu... Ia încearcă. Nu merge. Ala. Nu e bună? Sau ce? Ce m-a chemat? Hai. Încearcă cu aceasta. Care are o putere. Asta, care protejează. O putem? Da. Am dat-o jos, nu? Mi-am dat-o jos. Nu ți-ai dat. Masca. Asta. Da. Sabia. Hai asta, că dă sânge. Ok. No. Trebuie să am o altă mască. Bun, vă bag pe asta. Cred că e super rar. Cine? Titan? Da. Super rar. Păi și tu ce ești? Nu tot super rar? Bă, trebuia să fiu în echipă. Nu, ai culoarea diferită la poză. Dar sunt tot super rar. De-abia de cu punct. Nu fugi aia. Asta cu spiritul. Ok, ia de meci. Arăta că l-am mort. Băi! Nu, o să mor imediat. N-ai șansă. N-am șansă, mă, cu Titan. Și ce era Titan? Pe făcut din Titan. Copacul vieții! Copacul vieții!
Da, asta un pic, bă, nu pot să cred, bă, dar e prea puternic. Ia încearcă cu armele astea. Hai, bă, n-ai încercat. Costumul acesta, masca, așa. Bun. E cam gură. Ia încearcă, poate că uite așa poți. Și ăsta și am după adevărat, după magazin Play. Da. Unii spun Google Play, unii spun magazin Play. Pentru că e un magazin care vine jocuri gratis. Unele cu bani. Băi! Ți-a dat arma jos. Direct. Bravo, lui. Direct ți-a dat jos. Ăsta se antrenează cu pereții. Bă, ca de tablă, hai. Bom! Să spargă tu, nu? Hai. Stai că nu dau acum superul. Nu-i super, e magie. Dai-mi drumul. Ha, fugi, fugi! Nu, magia! Haide! Papa, vieții, da! Am pic de din urmă. Da, mă iau din urmă. Dar, pe ce am apăsat? Pe Omnitrix. Ai baterie? Ai tare. Unde-i bă direct cu surichene? Ai avut timp. E cam greu. Dar băi, Saladin, dar normal că e greu, cum credeți că? O lovitură și gata, pa. Dacă acum îmi crește viața. Haide mă, fix prea aproape. Mă, stai! Ia crescut viața. Gata. Ți-a dat un cap de ăla. Și și-a aruncat mâna. Ce nu arată. De ce ești tu? Eu un pic am somn. Ai avut tu ceva pe gât, nu? Vrea să n-am. Mamă. La picior. Stai mă așa, botule. Mă, botule. Zici el ție. Nu tu noi. Putul. Stai mă. Botul. Mamă, direct. Brăzeală. Direct mă să da. Nu știu ce brăzeală, nu? Gata. Gata, bun, ai învins. Acum, prieten, o să revenim când o să facem un punct. Stai, bă, cum pui pauză? Cum pui pauză? Nu știu, cred că așa. Nu cred. Nu știu cum se pune pauză. Dacă nu poți să-l învingi pe Titan, ia-ți arma aia cu sânge. Știu eu ce trebuie să faci. Aia cu sânge, aia cu sânge. Da. Stai un pic să mai încerci odată cu pistolul. Nu mai asta. Hai, mai încearcă cu pistolul. Mai încearcă. Hai, dai fight. Să știi că e pauză. E pauză. A, da, chiar a fost pauză. Dă-i? Dă-i. Ok, am revenit. Cred că acum putem. Dacă nu nici acum, gata, bă. Da, dacă chiar o dată mă las de Roblox. Dar cum, ai contul furat.
N-aveam Robux pe el. Cum Robux? Mă las de Robux, nu. Ei, oricum te-ai lăsat. Da, uite cum m-am jucat. Prostului! Prostul cocoșul! Prostul cocoșul! Nu! Băi! Nu! S-a dat în cap. Stai cu o rundă, te lași eu acum pe tine. Acum? Nu acum. După ce se termină asta. Deci o să mă lupt când are el 3 puncte, nu? Da. 2 puncte. Când are el 2 puncte, atunci am luat. Nu, runda asta, care vine. Bomba și? Bomba și n-a venit. Așa, măcar un punct. Doamne ajută. Doamne ajută. Am zis că Doamne ajută. I-a crescut viața. Băi! Mamă, i-a crescut viața, mă. Și mi-a dat greu. Și mai de ce nu crește? Băi! Repede! Da, dai! Dai! Viața, please, acum. Nu-mi dă viață. Îți dă un cap. Auzi, dreptate. Gata. Te arunca de pământ. Îți dă un cap și te dă de pământ ăsta. Stai că apoi te lași eu pe tine. Te lași eu pe tine. Dar nu acum. Păi da, păi nu acum. Pușca de pugi. Așa e, n-împușcă? Știu o gabe cum am zis pe titan, dar pe o Huawei știu. Mamă! Cu ce are? Huawei, nu mai știu bă cum să pronunț. Huawei. Așa spune? Huawei. Acum 4 ani mai am vrut. Știu. Din 2015 și nu suntem 2021. Parcă din 2016 din câte știu. Da, 2016. 2016 sau 2015. Stai, bro! Nu, dar mi-e bată. Nu cum am zis. Bă, da, mă enervează Gregoriu ăsta. Aha, acum pot să iau și eu. Gata. Ești mort. Capă în gură scurt. Hai dă-mi ca și mine. Tu te descurci mai ceva. Hai, să văd eu dacă îl bați pe titan. Bă, requirement lui Lynx. Păi așa am reușit să-l înving eu. Era 3-2. Mă, titan, să-l bați pe ăsta, da? Așa. Astea. Bun. Costumul ăsta îmi dă viață. De asta să mai așa. Hai mă, luptă-te! Stai că știu. Lasă fie răstrău. Dacă vă... Da, dacă mă omoară direct dintr-o lovitură, îl înving pe titan. Neamă. Mă las de Among Us. De Among Us ai găsit tu. Te lași. Mă, da. Lasă-te, bă, de Brawl Stars. Nu, bă, ăla. 3.000 de trofee, mă, pe ăla. Nu, 3.000, 13.000. Pardon. Îmi sare 3.000. Minte, 3.000. Nu, chiar am 13.000. Stai că am să filmez eu. Și am să vă arăt. Îmi dă cape în gură, scort la pământ. Mama, am văzut. Mama, te dai mare că poți să înving. Unde vine Bilge? Multul. Da, mă,
dacă văd că faci un punct, înnebunesc. A, ce părul încărcat? Stai că știu eu. Serios? Ei, da, bă, mi-a crescut viața. Oricum că pot să leg o haină care îmi dă viață. Stai să-mi pun o mic. Mai bine pe asta, mă. Leg, hai, bă. Stai că-mi pun Omnitrix-ul. Bate dacă ai făcut să bate. Dar da, nu bate. Hai să mă doară degetul. Gadgetul te doare? Degetul mare. Spus gadget. Bă, nu degetul ăla de brustar. Te rog, bă, să nu mă omor. Gabi! Da, mă, te omoară. Ai vrut tu să te omoară? Nu! Nu plâng. Băi, nu. Râde asta. What? Ești bucuros, mă? A, bă, dar nu te-am dat-o. Și mi-a dat el. Hai, bă, vreau să-mi crește și să-mi arată ăla ca să dau mai mult damage. Dacă crește, eu ies. Gabi! Uite, mă! Am făcut și eu un punct, eu acum aveam două. Dar a crescut viața. Mă lași pe mine să bat? Nu, stai că știu eu cum. Când ai două puncte, te stai care acum ascultă. Băi! Băi, ce? Ce mi-a dat? Capă în gură, scot și mă moară, nu? Hai, bă, crește. Bă, ce vreau să mai mar arma lui Linz. Eu acum aveam două puncte. Mă moară, clar. Clar, n-am șansă, bă. Dacă îmi folosesc magia degeaba. Credeți-mă, are scutul ăsta până când? Până la... Acum e la 2 la 2. Dacă scut de atunci viață. Bă, mai vreau mișcarea aia de șate, bă. Așa. A, mai bine nu mai dădea magia. Și mai aveam șanse. Nu scuturile. Scuturile sus. Bakugan luptă. Oh, nu. El te bate. Nu, bu. Dar măcar am făcut și eu un punct. Și tu n-ai făcut. Stai să vezi că într-o săptămână să-l bag eu. Vreau cu... în 7 zile, nu? Da. Vreau să-mi crește, bă, viața. Și să-i dau bomba și să-mi arată ăla. Dar nu-și crește viața, mă. Dacă văd că ai două puncte, nebunesc. Bă, chiar nebunesc. No! No! Vrei să nu... Rupte cu... Da, da, nu vrei să nu înving? Păi eu vreau să-l înving. Asta e ultima rundă. Sigur, am să-l înving. Dar îmi place popitul. Popi. Ok, să mă pregătesc. Așa. Așa. Ferestrău. Mamă, sper să nu-mi crește viața. Mamă, bă, măcar să fac și un punct. Mamă. Nu. Bă, a crescut viața și eu am zis să nu-i crească. Hai că eu nu dau. Dar că nu crește viața.
Văd că e roșu la față. Păi lasă. Hai mă, viață, please. Nu pot. Dar nici tu nu poți. Au, dar de ce mă bat? Ei, te bat. N-ai șansă, bă. Eu aveam, dar îți dorești tu. Dacă nu îl învingi tu, nu îl învingi nici eu, nu? Nu? Păi da, nu? Învingi tu, dacă te crezi mare. Tu te crezi. Eu am făcut toată treaba. Care toată treaba? Eu am tu cu mai... Cu cine? Cu mai mult? Cu mai. Eu am avut postat, tu nu puteai să-i bai. Zicea că e cel mai bun. Zicea că poți să bați pe Titan. Dar ai văzut că puteam și tu, nu? Ți-ai dorit tu să pierzi. Ți-ai dorit mașina mea. Da, mă, tot eu mi-am dorit. Da. Tu ți-ai dorit să pierzi. Eu vreau decât să-l învingem. Și tu decât tot să-l învingem. Așa și... Și crește viața atunci. Nu! Dă-i Titan! Super, am făcut și un punct. Mami, ești bun că ai făcut un punct. Ei, măcar am făcut și un punct. Are scutul. Am să-l învingem niciodată pe Titan. Eu am putut. Și eu pot. Învinge tu. Dar nu te ajută nimica. Eu am ales armele și costumul. Că tu le pui care au fi cele mai tari. Unele arăt tari, dar nu au puteri. Unele arăt așa. Nu, bă! De ce te doare asta? Bine, te las pe tine. Nu contează dacă tu îl bați. Nu contează. Pentru că contează tare mult. A avut scutul, ai văzut? Am văzut, nu am văzut. Dar bomba nu le-ai niciodată în Titan, nu știu. Spre, mersi! Ce faci? 500 de live? Ce mai dai? O să mor. Știu. Titanul o să mă termine. Un pic? O să vezi. Dacă îți crește un pic mai mult. Și dai! Dai! Du-te! Da, mă, da! Am 2 puncte! Te rog, poți să faci masaj, te rog, hai mă să-l batem! Bă, nu vrei să-l batem? Dacă arată mișcarea cu s-ar să te ridici repede, uite, dă-i. Trebuia să-i dau cu gheara, nu cu pumnul, atunci mai aveai șansa să-l bați, dar acum cam nu. Mamă, stai că spun eu când să dai magia. Ok. Stai. Nu dai de acum magia, stai că spun eu. Dă-i mai repede, cu arma, cu... Așa. Avem șansă să dai decât cu arma și... Vrei să dau cu magia? Stai că spun eu. Când îi se termină scuturile. Scutul ăsta e mult prea puternic, ăla albastru. Nu! Viață, please! Viață! Nu! Fugi. Ce-am zis eu când să dai? Nu! De ce n-ai fugit? Nu! Dar tu stai doar pe loc, mă! De ce ai supărat? Măcar am făcut 2 puncte. Cine o să câștigi? Te rog, poți să pleci. Vreau să fiu și eu ca am să-l bat.
Îl dau? Nu dă. Nu, care scutul? N-are, nu? Bă, dar ai scutul infinite. Hai, dă-l acum, hai, dă-l. Dacă îl dă acum, ți-ai scutul. Da. Nu! Te rog eu, Doamne! Viață! Hai, Doamne, te rog. Te rog eu, Doamne! Te rog. Pupa ăsta-l tărpi, te rog eu, Doamne! Hai, e povestea. Ia. Ce se întâmplă? Eu chiar nu știu. Nu știi, nu mai te prefăcea. Ai văzut de la mine, mai te uita și pe YouTube, nu mai te prefăcea. Puteam eu să-l înving, dar ți-ai dorit tu. În sfârșit, prima oară pe care l-am învins și eu. Prima oară. Hai, bă. Și acum e un om. E un om pe pământ. A fost robot mai întâi. Mai bine făceam poză. La Shadow, cum era. Robot sau normal, bă.